Avem montată o pompă de circulație hidro, pompă de circulație clasică, robustă, foarte rezistentă, comandată de un convertizor de frecvență alimentat monofazic, dar care are ieșire la 3x230. Așa arată herții motorului, pe care îi putem controla din potențiometru atașat. Se poate observa că modificăm potențiometrul și scade frecvența. S-a ales această soluție deoarece clientul a avut înainte o pompă de circulație clasică care s-a defectat, o pompă de circulație în 3 trepte, la care nu știam exact punctul de funcționare. De aceea s-a ales această pompă robustă, care să funcționeze cu un convertizor de frecvență, tocmai pentru a-i putea regla punctul de funcționare.